bă, pune. Nu-i corect. Dracu, ce rămâi? Da, te fut pe mata. Auzi? Lasă-și a dă un pula pe dimineață. Bă, Ahile. Nu pot. Fa. De ce? Nu te cău. A, ce? Asta se spune cumva. Uite ce corpuri nu are dede. Bă, mi-am pus și tu. Auzi? M-a prins becul, bă! Mă, până ce bună cu respect. Vai de la creion de ăla de ochi. Îi fac. Am mătesc din ea să fac pe ăștia. Gura! Ce să-ți duc? Ți-am pus-o lângă tine, prostule. Stai, stai că, gura. Ca în filme, perfect. Mă stai să pun picura că... Stai. Să până, hai.